telefonul! Telefonul, domnișoara Alice! Vin! Oh, vrea să fie de telefon. Complete invenții și telefonul ăsta. Dar telefonista unde e? Intră-ncă-ne ca de obicei, domnișoară Susan. Domnișoara Alice! Domnișoara Alice! Telefonul! Gata, am venit, mulțumesc. Mulțumesc, domnișoară Virginie. O clipă, nu pot să răsufli fără să zbârne telefonul. Ce viață, Alo? Da, biroul maestrului Roșe. Vă ascult. Oh, tu ești Georgette? Nu știu cine ne-a întrerupt adineaori. Trebuie să-ți termin de povestit filmul de aseară de la televizor. Auzi, va să zică, s-a întors bărbatul pe nepusă masă și vrea să-și omoare nevasta infidelă. În condițiile astea, ea ce era să facă? A fost obligată să mărturisească că a avut un copil în timpul războiului. Nu, draga mea, nu, tu confunzi și le încurci, fiindcă nu mă urmărești cu atenție, numai de asta. Grasa, blonda era nevasta, nu sora lui, nu. Mă enervez că nu se iau cu tărășeni acum de la început. Dar de unde tu? Nu. Nici pomenele de strâns de gând. Nu, ia ghici, ia. Da, cu un revolver de cowboy. Pac, și gata. Un moment, Georgette, un moment. Alo? Da, biroul maestrului Roșe. Exact, notarul. Da, notez imediat întâlnirea. Nu mi-ai făcut cele 2 fotocopii după actele sequestru asigurător din Rue de Maronier? Am uitat. Vi le fac mâine, domnule de Charans. Nu se poate, am nevoie de dosarul complet astă seară. Maestrul Roșe vrea să studieze și trebuie să vie, așa că dă-i zora, Alminter, ce? Exact, Georgette. Avea un cap, ce să-ți spun, te băga în răcori. Frankenstein, nu altceva. Domnișoara Alice, te-ar deranja prea mult dacă n-ai mai urla așa? Da, bine, mă rog. Fiindcă lucrează aici de 20 de ani, se crede că la ea acasă. Virginie, mai târziu puțin facem o partidă de baby la debitul de pe miuetă. Poate să vedem. Mă mai gândesc. Trebuie să o întrebi și pe mama. Înțeles? Un pic de ținută și de decență, vă rog. Aici ne aflăm într-un birou de notariat, domnule de Charans. Prin urmare, el i-a făcut un copil în 44. Eu una nu cred să mă tai. Tu ce crezi? Vă rog, liniște. Vă rog să mă scuzați, maestre, dar vorbeam cu o rudă care a... Mai am de lucru o oră. Da. Nu mai sunt aici pentru nimeni. Biroul îl închid eu. În regulă, maestre. Domnișoara Alice, telefonează soției mele, te rog, și spune că astă seară nu mănânc cu dânsa și nici nu cinez. Am să trec numai o clipă să-mi pun smochinul. Da, maestre, am înțeles. Nu se poate, maestre, trebuie să mâncați, alminteri o să vă îmbolnăviți. Da, de unde, domnișoara Susan? Vă duceți să seară la spectacolul de gală de la operă? Mâine la ora Ferice de 8 dumneavoastră. vânzarea în chestiunea Gondrii. Dosarul e complet, domnule de Charans? Complet, așa cred. Îți doresc din toată inima nu numai să crezi, dar să și fie complet. Doriți să verific eu dosarul? Nu. Vreți să mă duc și să vă aduc un sandwich? Nu. Da? Oh, mă rog. Domnule de Charans? Vă rog. În legătură cu cadastru trebuie să marchez cu câte o culoare deosebită notul fiecăruia din cei 7 moștenitori Simonov. Am înțeles. Cât despre dumneata, domnișoara Virginie, Da. te rog să nu mai hicotești și să te uiți bine la scrisoarea asta. Ai făcut 3 greșeli de ortografie. Am să bat din nou pagină. Nu! O să bați din nou toată scrisoarea ca să te înveți minte. Poate. Și acum e ora 18 și 31 de minute. Puteți să plecați că nu vă cred în stare să faceți niciun sfert de minut suplimentar. Ștergeți-o. V-am văzut destul azi. Bună seara, maestre. Bună seara, domnule seara. Roșe. Virginie, Maestre Roșe, obosit rău. Nu, obosit bine, Susan. Bună seara, maestre. În ceea ce te privește pe dumneata, domnișoara Alice, Da, maestre? dacă mai continui să ai conversații particulare la telefon, te duci pe ușa afară. Nu, maestre, nu. Alo, Georgette, ești la telefon? Nu, nimic. Era gorila. Maestru, vreau să spun, e cu capsa pusă. Habar n-am, m-am obișnuit cu el, latră, dar nu mușcă. O să vorbesc încet, dar n-ai nicio grijă că tot îți termin filmul. Unde am rămas? Da, va să zic că bărbatul ei află adevărul. Tu ești atentă? Așa. Și atunci tipul gelos se hotărăște să-l omoare pe iubitul nevestii. Ce zici, frumos sfârșit, nu așa? Apropo, cât e ceasul la tine? 7:20? Bun. Atunci, fiindcă ești grăbită, te las. Te las, dragă, pa. Mai să zic că au plecat toți și am rămas singură. Unde mi-o fi poșeta? N-am pus poșeta. Uite-o. Așa. Acum să sting lumina. Așa. Cine? Maestre? Dumneavoastră sunteți?
Vă rog să mă scuzați pentru conversația telefonică de adineauri, era ceva foarte important. Un film de aseară de la televizor. Maestre, ce cu dumneavoastră? Maestre, ce înseamnă asta? Oh! Aveți ceva în spate, Doamne! Doamne, ăsta este pomnalul din panoplia de pe peretele biroului dumneavoastră, Dumnezeule, Doamne, Doamne! Mort! Mort și decedat. Ajutor! Ajutor! Au, leșin, băi, leșin, dar datorie înainte de toate. Poliția, poliția, uitați ce vreau să vă spun. Ajutor, ajutor! Urmăriți-l pe asasin, urgent, repede, imediat. Strada Tombon, numărul 8. Da, sunt singură. Cum să încui toate ușile? Dar ce să mă încui în casă? Cum așa? Vai de mine, bănuiți că asasinul este încă aici? Atunci te pomenești. O să-mi facă și mie de petrecanie. Cunosc figura. Cunosc, închipuiți-vă de la televizor. Așa că veniți, vă rog. Veniți urgent, vă rog, înainte de a fi suprimată. Inima, mi-e rău, mor. Ajutor, ajutor! Aici s-a efectuat crima. Hello, nu e nimeni pe aici? Am întrebat, aici s-a efectuat crima. De unde să... Nu se vede nimic pe aici. Săriți, Unde o fi comutatorul? săriți, ajutor. Alo, poliția. Poliția, prezent, aici sunt. Stai că am găsit și comutatorul. Ce, dumneata ești? Da, eu. Aha. Dar am încet până îmi revin din leșin. Domnule polițist. Da, ce? E îngrozitor să ai un iatagan înfipt în spate. Te doare rău, nu? Nu. Cine te-a înjunghiat? Păi- Ia întoarce spatele. Eu în ce scop? Să ți-l văd, ia. Cu ce să Păi, vezi? dar n-ai niciun cuțit înfipt în spate. Dar de ce să am? Deci nu eu sunt mortul, eu sunt martorul. Și încă martorul numărul 1. Bine, scuzați atunci. Dacă v-am văzut așa întins, am Fiindcă am leșinat, eu sunt o femeie foarte sensibilă. Scuzele mele, doamnă. Domnișoară, pardon. Mă rog. Și mortul unde e? Pe lumea elaltă, unde vrei să fie? Unde? Acolo. Acolo? Păi nu văd nimic. Ei, cască ochii bine. Păi caz, dar nu văd niciun mort aici. Dar puneți ochelarii, domnule polițist. Auzi, de ce e? Puneți-i dumneata. Unde vezi aici un mort? Ia... Doamne! Asta ce mai fi? A plecat mortul. În excursie, probabil. Băi, dar te asigur că era lungit pe masă cu fața în jos și cu un cuțit în spate, doar l-am văzut cu ochii mei. Iurea, ce să auzi asta? Ia ascultă, dumneata. Știi ce tarif se plătește când chem poliția fără motiv? 2 zile închisoare. Ia ascultă. Da, o să te lămurești cu inspectorul de la centrală care trebuie să pice dintr-o clipă în alta. Eu am conștiința împăcată. Să fii sănătoasă, Nata, o să-l apuce însă toate năbădăile, fiindcă zăcea cu 40 de grade. Și ce sunt eu de vină? Ești? Sigur că ești. Fiindcă persoana care deranjează poliția degeaba e răspunzătoare. Eu am terminat cu dumneata. E răspunzătoare. Mă duc jos la mine și pentru orice informație sunt la dispoziție. Domnișoara Alice Postic, în același imobil, parter, prima ușă la stânga, bună seara. Da, așa. Ce crezi, că așa merge? Vino înapoi, că ești reținută. Cum să reținută? Ești reținută sub supraveghere până vine inspectorul. Stai jos. Să mă satur, Stai să mai jos intervin și altă dată. O să încap pe mâna lui cap de fier. Ce e aia cap de fier? Cum ce? E porecla inspectorului. Și de ce îi zice cap de fier? E tare de cap? Nu? De caracter. Nu cedează niciodată. Stai jos când ți-am spus. Bine, las că stau. E cel mai autoritar și teribil inspector de la poliția judiciară. Asta mai lipsea. Să cad pe mâna unuia ca el. Dar poate că nu vine. Dacă zici că e bolnav, trebuie să stea în casă, la căldură. Are el căldură destulă. Are căldură 40 de grade are. Dar de ce e bolnav? Dar serviciu e serviciu. Nu te interesează dumneata de ce e bolnav. El e un polițist care își ia meseria în serios. Păi dar de ce e bolnav? Spune, ce o să Știi fie? de ce e bolnav? De ce? Ei, uite, spun. Fiindcă ieri de dimineață a pus mâna pe un falsificator de bani. E. S-a luat la bătaie pe cheiul Senii
și au căzut amândoi în apă. Va. Hoțul a fost arestat, iar Cap de Fier a luat partea leului. Bravo. S-a ales cu o decorație, dar și cu o răceală zdravănă. Și acum, Nathan, în loc să-l lași, să se îngrijească, îl dai jos din pat. Acum, Da, îl dai jos din pat. Și ca să fiu sincer, la prima vedere pari foarte normală. Vezi să nu mor de amabilitate. Ia, ascultă-mă puțin. Vino un pic. Ce? Domnule polițist. Domnul polițist, trebuie să mă ajuți. Te rog. Dar uite, știi ce zic eu? Întâi să bem un păhărel de vișinată. Îți place vișinata? Nu, uite, E făcută de mine, știi ce gustare? Uite, te rog, atunci, nu probează în manițe. Că e așa numai ca să nu te refuzi, E, știi? te rog, altfel, hai. Deși tariful pentru corupere de funcționari Ce este... corupere? Deci asta e corupere. Opa, hai, gata, s-a zis cu vișinata. Ia-o că a venit Cap de Fier. Aoleu, stai că o iau. Poftiți, domnule inspector, pe aici. Poftiți, în pace. Totul ești, Max. Eu sunt. Totdeauna prezent la datorii. Poftiți, bună seara. Cum vă simțiți cu sănătatea? Mizerabil, Max. Mă sufoc, strănut, tușesc. Sunt îndopat cu doctoria în 40 de grade. 40 de grade, știu. Mi-e cald, mi-e fric, sunt pe moarte și mi se cere totul să lucrez. Da. Unde e mortul? Poftim, mortul? Da. Mortul e mortul. Mortul, ca să zic așa, a dispărut. Da. Cine, domne? Mortul, adică mortul ăsta, cadavru. De ce vorba e asta? Și unde a dispărut? N-a lăsat vorbă. Adică n-a Max. lăsat niciun indiciu. A tulit-o. Domnule inspector, e un mister aici. Max, explică-te imediat. Imediat, să se explice persoana care a chemat poliția. Eu n-am nicio calitate. Aoleu, dacă și-a bătut joc de mine, nu-l văd bine. Da. Și unde e persoana? Păi ia uite că nu e. Văd că a dispărut și ea. Unde e aici? Uite-o. Va să zic că mortul dumitale a fost o fantomă. Nu, să vedeți. Ce să văd actele dumneavoastră, doamnă? Domnișoară, pardon. De aia nu mai pot eu. Să vă fie de bine și realizarea tuturor dorințelor. Din care cea dintâi pentru dumneata, nu pentru mine, e să nu mă fi deranjat degeaba. Să vă fac un ceai. Lasă ce au actele. Da, imediat, domnule polițist. Pardon, domnule prefect al poliției. Și acum de ce râzi? Cum să nu râd? Cum să nu râd când noi doi ne cunoaștem foarte bine? Eu cu dumneata? Tu cu mine, Riri. Riri grandă. Ca să vezi ce mică e lumea. Habar n-am cine ești. Ia uite-te bine la mine, uite-te. Tot nu știi cine sunt? Ia, Alice Postic. Știu să citești și singur cum te cheamă. Alice, Lili, Strada Martirilor, banda lui Germain Lebrun. Cam prin 1930, sănătate dragă, noroc, Riri, noroc. Domnișoară, nu știu cum zici că te cheamă. Te rog să iei loc și să nu mi te mai adresezi cu diminutive copilărești. Ai dreptate. Copii, tot nu mai redevenim. Sunt verișoara lui Dede Michelon, piața Trudin. Isprăvește, te rog. Amintește-ți de băcănia bătrânei Pronse, de unde fura ciocolată. Chiar tu stăteai de pată, ți-aduce aminte? Băi, când am auzit mai târziu că te-ai făcut poliție. Termină. M-am stricat de râs. Termină odată, domnișoară, nu înțelegi, o să ne ocupăm altă dată de aiurelile astea. Care aiureli? Ce Deocamdată nu e vorba de ciocolată, ci de faptul că ai chemat poliția. Ah, ții minte școala primară din Ura! strada. Ura, că ți-o cos! Ascultă, Riri. Nu vreau să ascult nimic. Ah, tot capsoman ai rămas. Nu mă mir că ți se spune cap de fier. Mie? Cap de fier. Da. De unde știi, dumneata? De la dumnealui, de la domnul polițist. De la... Domnule inspector, vă rog... Perfect. O să ne ocupăm mai târziu și de chestia asta. Deocamdată te păptesc să păstrezi distanțele și să închizi pliscul. Pliscu, auzi colo, plisc, ce expresie. Așa, cercetează toate încăperile apartamentului. Am înțeles. În ceea ce te privește pe dumneata, domnișoară, să zicem că admit pentru un moment declarațiile tale. Aha. Arată-mă de se afla corpul, dacă a existat vreunul. Aici, uite-te, aici, căzut, Da. cu fața în jos lângă masă. Așa, și acum aici nu există nimic. Gata, era, îți spun că era. Și nu mai e, nu mai e. Uite că nu mai e. Ia, privește, De, ia uite-te la mâna mea. Și a ta. de, ce? Uite, poftim sânge. Ia te uite, domnule. Acum te-ai convins? Da, că e cerneală roșie. Cerneală roșie? Exact, și care s-a vărsat din călimară când ai bătut cu pumnul în masă. Domnule inspector, Eh. în birouri nu este nimeni. Cred și eu, fiindcă eu am rămas ultima. Toată lumea a plecat afară de mine și de maestru Roșe. Crezi că ar fi putut să intre cineva? Nu, dar nu pot să garantez. Eh. Știi, de multe ori când sunt ocupată cu telefonul, stau cu spatele la ușă. Aha. Trebuie să telefonăm la patronul dumitare. E prima idee bună pe care o ai după 30 de ani de când nu ne-am văzut. Stă peste drum în piața Mozart. Da. Și dacă în acest moment maestru Roșie în papuci în fața televizorului, Duba te așteaptă, Știi domnișoară. pe limbă, ia lasă-mă. Alo? Jasmin 1217. Doamna Roșie? Bună seara. Aici este domnișoara Postic.
Mulțumesc, mulțumesc. Așa. Și dumneavoastră? Cred că vă pregătiți să vă faceți frumoasă pentru gala de astă seară de la operă. Spuneți-mi, vă rog, doamnă scumpă, maestru Roșe a sosit acasă? Nu? Dar unde este? Nu știe unde este, zice că l-așteaptă. Cu cine vorbesc? Cu un inspectoraș de la poliție, doamnă, de la birou. Da, de la birou unde avem unele neplăceri, ca să zic așa. Da, în legătură cu soțul dumneavoastră care... Cum să vă spun? Eu nu pot să-i spun prin telefon o veste ca asta. Fă-ți datoria. Vă dau pe prietenul meu, inspectorul Grandin, doamnă, și sincerele mele condoleanțe. Aoleu, am peștelit-o. Pentru timpul pe care vi-l răpesc. Alo? Inspectorul Grandin vă prezintă, doamnă, omagiile sale respectoase. Aici ai fost foarte Ludovic al 14-lea. Într-adevăr, doamnă, în birourile soțului noastre se petrec lucruri foarte ciudate. Da, desigur, vă mărturisesc că dacă nu v-ar deranja, și să veniți până aici, da, perfect, omagiile mele, doamne. Dacă nu sigur, o să stricăm căruța, domnișoară. Să-ți pregătesc un calmant și un ceai. Lasă, întâi. Dăm lista tuturor angajaților de aici, orele de plecare, locurile pe care obișnuiesc să le frecventeze și adresele de la domiciliu. Da. Dar repede, înțeles? Da, mai întâi să-ți aduc mușețelul. Slăbește-mă cu ceaiul și lacurile de tale băbești. Și te rog să vorbești frumos cu infirmiera. Vei bea ceaiul și vei lua 2 comprimante. Domnul inspector? Maximil, ia legătură cu toți funcționarii de aici și dă-le ordin să se prezinte imediat aici. Am înțeles. Domnișoară, aveți adresele? Da, sigur, lista e acolo pe perete. Robert de Charans, Gobelin 1328, domnișoara Renoir la Mama 73, domnișoara Brizal la Portăreasă 1833. Bun, se poate telefona de alături? Da. Da, am înțeles. Și acum povestește-mi tot. Spune-mi cum a fost de la început. Da, la început ții minte că părinții tăi s-au mutat din strada Martirilor pe bulevardul Anvers și... Eu nu ți-am cerut să-mi povestești copilăria, domnișoară, și puțin îmi pasă dacă te-am cunoscut sau nu vreodată. Nu e frumos din partea ta, Riri. Eu de câte ori te vedeam în jurnale, eram mândră de poza ta și mă lăudam cu tine față de toată lumea. Ăsta este un prieten al meu din copilărie, de pe vremea când mama îi făcea rochii maicăsi. Da? Ei, nu mai spune. Vezi? Nu cumva ești fata Margaritei Postic, curătoreasă? Că da. Da, acum mi-aduc bine aminte. Sigur că da, sigur, Lili Postic. Să știi că nu te-ai schimbat deloc. Și acum mai semeni cu tine. Nici tu nu te-ai schimbat. Aveai niște cozi mari blonde. Mi le-am tăiat, dar și tu aveai păr. Da, mi-a căzut între timp. Dumneata, ce slujbă aici, domnișoară Postic? Telefon și informații, de 19 ani în serviciu. Da. Dar spune-mi, Riri, tu ești însurat? Da. Ai copii? Am 5 fete să-mi trăiască. Să-ți vai de capul tău, ce te faci cu zestre? Sunt măritate toate și încă bine. Gata, am vorbit destul despre noi, să revenim la mort. În ce termen erai cu maestru Roșe? Potrivit așa cum pot fi cu un proprietar și un patron. Ce vrei să spui cu asta? Trebuie să-ți spun, Riri. Gata, fără Riri. Domnule inspector. Da, am înțeles, domnule inspector. Maestru Roșe nu era un om simpatic și nu se găsește decât oameni care lurau. Implicit dumneata. Nu, eu nu luram, nu. Nu zic că o să-mi zvânt ochii de plâns după el, dar oricât așa, cu mine era destul de diplomat, având în vedere vechimea mea în serviciu. Domnul polițist. Domnișoara Brisar vine imediat. Pare foarte afectată de cele întâmplate. Și? Domnișoara Renoir n-a sosit încă acasă și la domnul de Charans nu răspunde nimeni. Stai puțin. Domnișoara Renoir și domnul de Charans obișnuiesc să joace câte o partidă de baby la debitul de la Muet din stația metroului. Nu să mă duc acolo, nu? Da, sigur, acolo. Și vezi să nu vorbești prea mult. Deci o grijă, domnule inspector. Așa. Închide ușa, Riri, închide, dragă, repede, mi-e teama să nu faci o bronșită. Ascultă, domnișoară Postic. Da. Mă căznesc să fiu foarte cald cu dumneata în amintirea relațiilor noastre din copilărie. Care copilărie? Care copilărie? Ai uitat că ne-am revăzut în 38, când ți-ai terminat armata, ai uitat? Și am mers la bal să dansăm la struțul albastru. Taram, taram, tararam, taram. Să amintești. Dacă o luăm așa cu amintirile, nu mai isprăvim niciodată. Așa că răspundem, te rog, concis la ce te întreb. Da.
Domnul Doșaranș, cine e? Secretar, 35 de ani, frumușel, simpatic, bine crescut, microbist, mare de sport și răsfățată femeilor. Domnișoara Brisar? Domnișoara Brisar, secretară personală a maestrului Rocher. Personal. Mhm. Nu, niciun... Nu e ceea ce bănuiești, să știi. Domnișoara Brisar e genul de femeie foarte serioasă. N-ar fi rău ca femeie, să știi, dar n-are nici pe mine încoace, nici pe stai aici. Vârsta? Minte. Zice că are 34, dar merge pe 40. Da, bine. Ca viață particulară cum? Da, nimic. Este amorezată platonic de maestru Rocher. Și el? Oh, el. Lui îi plac picuțele, gen Virginie. Ah, Virginie Renard. Atribuție? Dactilograf, a intrat în serviciu de 6 luni. Vreau să știu cu cine are legături domnul de Charans. Mă rog, se zice că domnul de Charans e foarte prieten cu... Ei, cu cine? Este prietenul soției maestrului Rocher. Am motivele mele să o bănuiesc. Atunci să vorbim despre ea. Numele mic. Claire, femeie frumoasă. Ea e cu banii, știi? Este un pic încrezută, dar cred că va fi o văduvă clasa întâi. Este extrem de politicoasă. Ce mai faci, domnișoara Alice? Da. Cum merge serviciul, domnișoara Alice? Târtârtâr și bârbârbâr și dar numai am abilități. Bun, acum altceva. În legătură cu birourile. Nu, nimic. Eu am spus tot ce știu. Și pentru un rafinat ca tine, cred că am spus mai mult decât destul. Da, bine. Cerem, te rog, Turbigo 9200. Da, imediat. Așa. 92 Da. Da. Ai făcut? Dă-mi receptul. Alo. Poliția judiciară Grandin la telefon. Rău de tot, mulțumesc. Sănătate. Dă-mi, te rog, cartierele. Da. Alo? Jos? Grandin la telefon. Ascultă, caută imediat dacă nu ai cumva ceva informații în legătură cu următorii cetățeni. Notează. Maestru Rocher. Prenume? Prenumele care? Alice. Nu e vorba de altul Italie, e vorba de prenumele maestrului Rocher. Nu te întreabă. Ce pot să mă enervez? Mai departe, notează. Claire Rocher, Robert de Charans și Jean Brissard. Așa? Și Virginie Renard. Da. Caută și cazierul la list postic. Ce zici? Ia uite-te. Și îți trimit și o pătură pentru analiză. Să vedem dacă e pătată de sânge sau de ceneală roșie. Așa, Jos. Te salut și cum ai vreo veste, telefonează la comisariatul din Miet. Fiindcă vorbești astfel despre mine, te voi pedepsi. Am ceva foarte important de spus, dar nu-ți mai spun. Ia notă, domnișoară Postic. Ascunderea oricărui indiciu ajutător în anchetă, adică refuzul de a ajuta justiția, se pedepsește după tarif cu 2 luni de închisoare. Da. Asta e. Alice. Da. Alice, trebuie să-mi dai o mână de ajutor. În amintirea străzii martirilor și a struțului albastru. Spune-mi toții, hai să facem ancheta împreună. Hai, Lili. Să facem împreună, bine să fac când îmi spui Lili și ești drăguț pe mine, mă dai gata. Așa că nu-ți mai ascund nimic. Fii atent, Lili. Sunt numai urechi. Așa. Atunci cască ochii și uite-te bine în jurul tău. Da. Ia, privește. Și pe unde ai intrat? Aici este șmecheria. Este o ușă mică care dă din coridor în biroul maestrului Rocher. Și de ce nu mi-ai spus până acum? Așa, ca să-ți fac o surpriză. Vine cineva. Stai acolo și nu te mișca. Așa. Bună seara, domnul Rocher. Bună seara, domnișoara Alice. Ia spune, ce s-a întâmplat? O crimă. Da? Dar cine a fost asasinat? Doamnă, eu Tu ești bolnav, vă rog să-l scuzați. Ieri s-a necat în sena și s-a ales cu o gripă. Ca să-i dai o asemenea veste, trebuie abilitatea unei femei. Soțul dumneavoastră a fost asasinat, doamnă. Nu se poate. Ba da, că s-a și putut. Asta zic și eu, abilitate de femeie. Doriți să vă fac o cafeluță tare, fără zahăr? Nu vreau nimic. Vreau numai să-l văd pe soțul meu. Păi, tocmai ăsta este misterul. Nu știu unde este. Dar e îngrozitor și nu înțeleg nimic. Mi-aș permite numai să vă întreb, doamnă. Tu nu mai întreba nimic, ci transpiră. Aici. În calitate de martor numărul 1, interesat în anchetă, aș vrea să vă pun o întrebare, doamnă. Când l-ați văzut pe soțul dumneavoastră ultima oară? Eu pun întrebări aici. Invidie profesională. Când l-ați văzut pe soțul dumneavoastră ultima dată? Mi-a furat întrebarea. Taci, pentru Dumnezeu! În ce raporturi erați cu soțul dumneavoastră, doamnă?
Da, în sfârșit, raporturi foarte amicale, fără complicații, Așa. păstrând unele distanțe. Soțul meu, știți, avea o fire foarte impulsivă și nu era deloc sentimental, așa că, cu vremea, de câteva luni chiar nu ne mai întrebam în ce fel ne petrecem timpul fiecare. Asta ne simplifica existența. De ce sunteți îmbrăcată în rochie de seară? Trebuia să mă duc cu soțul meu la gala de la operă și l-așteptam. Perfect. Da, la dejun, soțul dumneavoastră a luat masa acasă? Da, cred că da. La ora aceea, știți, eu nu eram acasă, aveam o oră la coafor. După declarația domnișoarei Alice, se pare că crima s-ar fi produs între 18:33 și 18:40. Unde vă aflați la această oră? Acasă. Domnișoara Alice mi-a telefonat că soțul meu va întârzia. Bun, este exact domnișoara Alice. Da, La da. ce oră ai telefonat doamnei Roșie? Era 18:25 exact. Așa e? Da, da. Aveați cunoștință de existența unei uși discrete care dă din coridor direct în biroul soțului noastră? Bineînțeles, o știam și eu ca toată lumea. Și ce rost avea ușa asta? Soțul meu introducea pe acolo anumiți clienți care nu doreau să se întâlnească cu alții. Și cum se închide ușa? Se închide cu cheia. Cu cheia. Și cheia știți unde este? Da, agățată de un cui bătut în ușa aceasta, pe cât îmi amintesc. Să vedem. Vă rog să nu vă mișcați de aici și să nu schimbați între noastre niciun cuvânt. Domnișoară Alice. Domnișoară Alice e îngrozitor. Îngrozitor. Într-adevăr, nimic nu e mai îngrozitor decât să fii nevoit să taci din gură. Domnișoară Alice, te-aș ruga dacă se poate să nu pomenești nimic despre cearta stupidă pe care am avut-o cu soțul meu acum câteva zile. Am găsit cheia, dar n-am putut să deschid ușa cu ea. Mi se pare foarte curios. Am descoperit ceva foarte interesant. N-am putut să deschid ușa din biroul maestrului Roșie pentru că în broască se afla această a doua cheie, introdusă dinspre coridor. O cheie absolut nouă. Vă zic că două chei pentru aceeași ușă. Prin urmare, cineva a intrat în biroul maestrului dinspre coridor. E clar că asasinul, în graba care a dispărut, a uitat-o acolo. Dacă nu cumva a lăsat un adins în broască pentru ca să deoriteze cercetările. Nu se poate. Nu e cu putință. Simt că nebunesc. Tragedia asta mă va ucide. Ce s-a întâmplat? Mi s-a spus că e vorba de un asasinat. Vreau să știu imediat adevărul. Unde e maestrul Roșie? Spuneți-mi imediat adevărul, vorbiți. Sunt o femeie curajoasă. Deocamdată luați loc, vă rog. Sunt inspectorul Grandin și de-abia am început cercetările. Când ați plecat de la birou? La 6:30, ca toată lumea. Noroc, Riri. Domnișoară Brisar, era în termen bun cu patronul dumitale? Nu bun, excelent și desfit pe oricine să susțină contrariul. Era un om încântător, inteligent. Da. Era, Unde te aflai dumneata la orele 18:35? Pe stradă, unde vrei să mă aflu? Da. Și în drum v-ați întâlnit cu cineva? Cu nimeni, nu vorbesc niciodată cu nimeni pe stradă. Cunoașteți vreun dușman al maestrului Roșie? După părerea dumitale, domnișoară Brisar, cine ar fi putut să aibă ceva contra maestrului Roșie încât să ajungă până la... Nu e nevoie să căutați prea departe, domnule Grandin. Este doamna Roșie. Cu ce drept îți permis, domnișoară? Nu ți-a iubit niciodată bărbatul. În schimb, l-a iubit dumneata pentru amândouă. Doamna Roșie are un iubit. Domnișoară Brisar, nu e suficient să faci o simplă afirmație. Trebuie să spui și numele lui. Domnul de Charance. Aha! E o bănuială sau o certitudine, domnișoară? O certitudine și voi spune tot la tribunal. Și fiecare o să-și primească pedeapsa, chiar și dumneata, domnișoara Alice. De ce și eu? Fiindcă și dumneata lurai, mai mult chiar decât ceilalți. Ești tralala de tot, să știi. Da? Unde erai la 18:35? Eu aici? Cu cine? Cu mortul. Gata, s-a trădat, ea l-a omorât. Riri, ea l-a dragă, omorât. Riri, sper că nu ți se trece prin minte că mi-am omorât patronul, că am chemat poliția și am leșinat numai așa ca să mă distrez. Sau mai văzut cazul? Ia te rog, ia te rog. Domnule inspector, Da. am găsit pe domnul de Charance în debitul de pe muiet și l-am adus, iar domnișoarei Renoir, pe care o aștepta acolo, i-am lăsat vorbă în scris să se prezinte imediat aici. Foarte bine, Maximilian. Ce s-a întâmplat? Domnul agent a comunicat că maestrul Roșie a fost asasinat, e adevărat? Da. Ah, și dumneata, Clara, ești aici. Da. Prin urmare, e adevărat. Dumneavoastră, cine sunteți, domnul meu? Inspectorul Grandin din Poliția Judiciară și vă voi pune o singură întrebare la care aștept un singur răspuns. Ce ați făcut precis din clipa când ați părăsit acest birou și până în momentul când agentul meu v-a găsit la debit? Nimic deosebit. Mi-am fixat bine roata de rezervă la spatele mașinii. Apoi m-am dus la debit să-mi iau țigări și să mă spăl pe mâini. Așa. Dar de ce trebuia să vă spălați pe mâini? Îmblasem cu cauciucul, domnule inspector. Aveți martori când v-ați fixat roata de mașină?
Nu cred. N-are. Ba da, un puști. Mă rog, să lăsăm puștul deocamdată deoparte. De cât timp lucrați aici? Cred că de 2 ani și jumătate, nu? Precis. Cred că asasinatul este opera clientului pe care l-aștepta la orele 18:30, fiindcă la această oră domnul Rocher aștepta o vizită. Cunoașteți numele persoanei pe care o aștepta? Nu. Nu, un moment, vă rog, ia stați puțin. Stați că am notat aici pe lista de telefoane numele acestei persoane. Unde? Domnul Van Berg. Știi cine este acest Van Berg? Nu, dar la telefon avea un accent ridicol, că nici nu înțelegeam ce spune. Și la început am crezut chiar că este vorba de o farsă. Aha, accent fals, nume fals. Cu siguranță. Bănuiesc, domnule de Charans, că între dumneavoastră și domnul Rocher n-au existat neînțelegeri de ordin profesional. Absolut niciuna. Și pretind ca toate registrele mele să fie verificate de către experți. De acord. Dar, privind chestiunea din cu totul alt punct de vedere, și vă rog să mă scuzați că sunt obligat să o fac, se pare că dumneavoastră sunteți un amic foarte personal al doamnei Rocher. Foarte personal, nu. Dar știu de unde vine săgeata. Exact, de la mine. Domnișoara Brisar greșește când crede așa ceva și greșește și mai grav când bate toba insinuând că aș avea anumite legături cu doamna Rocher. Mărturisesc că aș fi foarte fericit să fie așa, pentru că o iubesc. Maestru Rocher avea dovadă că soția sa îl înșală cu secretarul său. El mi-a spus-o. Și ai și fost gata să-l crezi. Maestru Rocher și-a urmărit soția cu un detectiv particular. El mi-a spus-o. Și numai el știa, închipuiește. Ba, știam și eu. De unde până unde? Un individ care a fost acum 8 zile aici și care a refuzat să-și dea numele, vrea să vorbească cu maestru Rocher personal, după care tipul i-a dat o foaie de hârtie și a șters-o. Maestru Rocher a citit hârtia, după care a mototolit-o, a aruncat-o la coș și s-a dus în biroul lui trântind ușa. Și gata, asta este tot. Este limpede că individul îi dase pe foaia bătută la mașină raportul despre felul cum doamna Rocher își petrecea timpul liber. Dar de unde știi că scrisul de pe foaie era bătut la mașină? Te-ai trădat, ai luat hârtia din coș și ai citit-o. În sfârșit... Ce scria pe hârtie? N-am văzut bine, că am aruncat o singură privire. Scria limpede că doamna Rocher, în cursul săptămânii, a fost de 3 ori la ora prânzului în strada Gobelin, numărul 19. Locuiește cineva dintre dumneavoastră în strada Gobelin, numărul 19? Eu. Ați văzut? El e. El e. Calmați-vă, vă rog, calmați-vă! Te calmezi. Doamne Rocher, Da, domnule inspector. ați fost în cursul săptămânii de mai multe ori la domnul de Charans? Da, dar concluziile pe care vreți să le trageți din asta sunt absolut false. Vă rog să vă explicați, doamne. E foarte simplu. Am fost la domnul de Charans, dar nu l-am văzut pe domnul de Charans. Aha, dacă înțeleg, vreți să spuneți că în locuința domnului de Charans v-ați întâlnit cu altcineva. Exact. Cu cine? Cu o veche colega mea de pension pe care soțul meu nu putea să o sufere și pe care mă împiedica să o văd. Asta e tot. Ai întâlnit vreodată pe colega doamnei Rocher cu care se vedea în casa dumitale, domnule de Charans? Niciodată și nici nu știu cine este. Lăsam cheia acasă în cutia de scrisori și o găseam tot acolo. Altceva, nimic. Sunt obligat, doamne Rocher, să vă cer numele prietenii dumneavoastră din tinerețe. Refuz să vi-l dau. Cum doriți. Nu trebuie să luptați cu justiția, doamnă. Totul se știe și totul se află întotdeauna. A venit domnișoara dactilografă. I s-a mânat mesajul pe care i l-am lăsat. Aha. Dar ce figură mai e și asta? O farsă, probabil. Nu, un asasinat! Oh, și cine e asasinatul? Domnul Rocher. Ula, vă să zic că mâine nu avem birou. Ținem doliu. Dar nu păreți deloc impresionat, domnișoară Virginie Renard. Nici n-am de ce. Vă rog, cine dintre dumneavoastră utilizează ușa cea mică din coridor? Nimeni. Pe acolo intrau și ieșeau numai anumiți clienți ai patronului. Atunci care dintre dumneavoastră a făcut o a doua cheie la ușa aceea? Eu am făcut-o. Și ce dacă am făcut-o? Asta vă întreb și eu. De ce ați făcut această cheie dublă? Întrebați pe domnul Rocher? El mi-a dat ordin să o comand. Factura e în registrul de casă. Dar ce explicație v-a dat domnul Rocher că v-a spus să comandați încă o cheie? E o prostie să ai numai o singură cheie care se poate pierde oricând. Și când ați comandat cheia? Acum vreo 2 săptămâni. Și de obicei unde se ținea cheia? Aici. Uite acolo, agățată de cuiul de acolo. Da. Ce este? Victima! Mortul! S-a găsit? Da! Unde? Vine încoace! Cine, domnule? Cine? Mortul! Cine? Unde? Cum să fie? Mortul! Domnul Ce ai nebunit? Dar ce v-a apucat? Ați nebunit cu toții? Clara, ca să supunea să-mi spune că ai plecat valvârtej aici. Aici vă țin drofii. Ce înseamnă toate astea? Și dumneavoastră? Dumneavoastră cine sunteți?
Inspectorul Grandin din Poliția Judiciară. Și în ce scop vă găsiți aici? Pentru asasinat. Dar cine a fost asasinat? Dumneavoastră. Alo, da? Birou Roșie. Ascult. Alo. Alo, un moment. Dar nu închideți, vă rog. Alo. Oh, ce poveste, dragă. Ce mai poveste. Ce zici de asta? Ce să zic? De câte ori mă gândesc la ce s-a întâmplat aseară, mă prăpădesc de râs. Da. Și eu plâng de mă rup, de rușine, de supărare, de jignire. Inspectorul m-a făcut nebună. Aveți și dreptate. Pune-te și dumneata în locul lui. De acum înainte jur că nu o să mai am niciun prieten din copilărie. M-am tămăduit. Și totul îți spun, l-am văzut pe maestrul Roșie, l-am văzut cu ochii mei înjunghiat. Dar nu-i nimic. Adevărul o să iasă la lumină într-o zi și le arăt eu atunci realitatea. Auzi? Poate că Roșie are un frate geamăn. Ce s-ar putea? Să știi că am văzut ceva asemănător într-un film. Ei, nu știu, în orice caz data viitoare nu te mai juca de poliție. Chiar de-ar fi să vă găsesc pe toți morți, nu mă mai bag, să știi. Vai, ce-a putut să urle Roșie după ce ai leșinat. Leșinul ca leșinul, sunt obișnuită, da. Ce m-a jignit mai mult și mai mult este că am fost dusă la poliție. Alo, da, birou Roșie. Da. Așteptați la aparat, vă rog. Maestrul Roșie este aici. E aici viu și natural. Viu și natural. Adică vreau să vă spun că vă dau legătura cu dânsul. Bine zici, viu și natural, domnule Deschamps. Din păcate. Vai, dar nu vorbi așa. Ei, față de tot ce am vorbit după moartea lui, asta e floare la ureche. Pentru faptul că ne-ai făcut să ne bucurăm degeaba, te-aș trimite la închisoare. Numai dumneata mai lipseai să mă trimiți la închisoare. Cred și eu, din cauza halucinațiilor dumitale, în momentul de față, cred că nu stăm deloc pe roze în ochii domnului Roșie. Cu siguranță că nevastă ți-a și dat raportul. Ei, Miramaș, după ce i-ai împrumutat garsoniera? Ingratitudinea femeilor e mai tare decât recunoștința. Domnul Brizan e nebună, desigur, când își închipuie că există o legătură între dumneata și doamna Roșie. Da, eu nu sunt de nasul dumisar. Dar bineînțeles, Roșie nu mai adresează niciun cuvânt. Ca și cum eu aș fi vinovată de ce s-a întâmplat. Tocmai eu, singura care i-am luat apărarea. Dar mulțumesc totuși că tragedia n-a fost decât o falsă tragedie. În orice caz am trimis cuvertura la analiză, să vedem dacă a fost pătată de sânge și din al cui. Foarte bine. Așa, cât privește pe domnul inspector Grande, o să mi-o plătească scump. A povestit tot la poliție, de se tăvăleau de râs pe seama mea. Atenție, maestru Roșie. Scrisorile astea trebuie să expediate Da, chiar astă seară. O să trimit pe domnișoara Virginie. Foarte bine, și acum vă rog să fiți atenți cu toții. Da. Am șters cu buretele ciudatul și regretabilul incident de ieri seară. Da. Dar vă previn că la primul cuvânt, la prima abatere a uneia dintre dumneavoastră, îl dau afară fără vorbe. Destul s-a vorbit până acum. S-a înțeles? Sunteți liberi? Mulțumim, Bună seara. Noi plecăm. Nu pot să sufăr să fac pe jandarmă, domnișoara Alice. Cred. Dar după câte s-au petrecut ieri, disciplina în serviciu riscă să dispară. Pe cât se pare, după decesul meu, s-au spălat foarte multe rufe murdare aici. Vă rog să mă iertați că totul s-a petrecut numai din vina mea. Povestea dumitare e de necrezut. Dar v-am văzut, vă văd cu cuțitul acolo, v-am văzut. Da, colegii dumitale ți-au făcut o farsă. Nu știu, așa cred și eu. Da, aș fi fost în stare să jur. Nu trebuie să jur niciodată. Maestre, nu cumva aveți un frate geamăn? Îmi pare rău, dar n-am. Vai păcat. Într-adevăr. Agentul de la poliție a fost foarte gentil și s-a dus totuși la analiză cu petele de sânge de pe cuvertură. Perfect. În felul ăsta vei fi cu inima în păcat. Petele trebuie să fie de cerneală roșie. Da, alo, da? Biroul maestrului Roșie. Așteptați o clipă, vă dau legătura cu secretariatul. Astăzi nu știu de mi-e capul. Știi ce? Cred că ai nevoie de un concediu. Sigur. Da, să știți, în concediu eu mă plictisesc. Ești o natură fericită. Da, aș fi, dacă n-aș avea vedere. Mă rog, în ceea ce mă privește, sper că nu te mai încăpățânești să mă crezi mort. Nu, sigur. Da, seara ați fost. Am și unele indicii. Indicii? Da? În legătură cu ce? Păi azi dimineață, când am venit la serviciu, am văzut pe ultima treaptă a scării ceva strălucitor. O nouă vedenie. Nu? Ok. Ok. Da? Ia să văd. Poftim. GP. În birourile mele nimeni n-are aceste inițiale. Da, așa mi-am zis și eu. Probabil că a pierdut-o vreun client. Tot ce se poate, o să mai vedem noi. Dă-mi mie cheia, o să cercetez printre cei care ar fi putut să o piardă. Nu trebuie să vă deranjați dumneavoastră, maestre. Și așa v-ați negăjit destul cu vedeniile mele. O să mă descurc și singură. O să dau cheia inspectorului Grandin. Tot nu te-ai tămăduit de inspector? Aveți dreptate. Vezi bine că am... Și să știi, domnișoara Alice, că m-am gândit la dumneata
Și am ajuns la concluzia că pentru satisfacția dumitale morală să-ți măresc leafa așa cum ai dorit. Ai, maestre. Mâine voi pune la punct totul la contabilitate. Deci caută să te distrezi, să te amuzi. Da, sigur. Mai dă naibii povestea cu cheia. Da. Bună seara. Bună seara, maestre, și mii de mulțumiri pentru mărirea salariului. Da, cu celălalt indiciu ce fac? Îl dau și pe la naibii? Ce indiciu? Mai ai și altul? Da, sigur, mai am unul. Care? Un nasture. Ia priviți-l. E foarte original, nu? Uite, și culoare splendidă are. Dacă îl privești așa un pic mai de aproape, fiți atent, parcă ar fi o scoică. Unde l-ai găsit? După canapeaua din biroul noastră. Da? Na. Foarte curios. Și știi la ce mă gândesc? Nu știu. Că cel mai bun lucru ar fi să duc eu inspectorului Granda cele două lucruri pe care le-ai găsit. În felul ăsta nu va mai îndrăzni să-și bată joc de dumneata. Dă-mi te rog cheia și nastul. Nu, fiindcă conștiința mea îmi spune nu fi laș, Alice, du-te tu personal. Așa că o să mă duc eu personal. Mă rog, eu voiam să-ți fac un serviciu. Cât puteți fi de drăguț când vreți. Am adus scrisoarea pentru Geraldine. Ah. Mulțumesc. Văd însă că nu faci deloc progrese, domnișoară. Uite, iar ai făcut o greșeală de ortografie. Ei, o bat din nou, maestre. Nu. Lasă, nu-i nevoie. Corectez eu greșeala cu cerneala. Oh, ce zici, dragă? Oh, de când a murit, e altă om, mai viu, mai uman, mai... Virginie, citește în Le Matin de azi, la Fapte Diverse, un reportaj intitulat Misterul din insula Lebedelor. Dar ce mai e și asta? Păi citește. Ei, în zorii zilei de azi s-a descoperit în insula Lebedelor un bărbat înjunghiat în spate. Păi cum? Pe insula Lebedelor e la 10 minute departare de aici. Este. Și dumneata crezi într-adevăr că a existat un tip înjunghiat aseară aici? Cum să nu cred, dragă? Cum să nu cred dacă l-am văzut? Bun, și în timp cât dumneata ai fost leșinată, tipul care era numai rănit a fugit cum a putut până în insula Lebedelor, unde, fiind la capătul puterilor, a căzut și a murit. Bravo! Ăsta este adevărul. E limpede. Păi, trebuie să telefonăm imediat inspectorului Granda. Să știi că ești un mare detectiv, domnișoară Alice. Știi cumva ce număr de telefon are Granda acasă? Păi bine că nu, sigur. Mon 2849. Da, să știi că eu nu mă mai bag, nu îndrăznesc să-l chem. Lasă că-l chem eu. Alo? Inspectorul Granda? Bună ziua! Aici Virginie. Dactilografa maestrului Roșe? Avem noutăți importante. Sunt aici cu buna dumneavoastră prietenă, da, domnișoara Postic. Cum? Să se ducă unde? Ia dă-mi mie să-l învăț eu minte să fie bine crescut. Ascultă, Riri, am să-ți anunț 3 lucruri. Primul, am găsit o cheie cu inițialele GP marcate pe breloc. 2, am găsit un nasture și al 3-lea, s-a găsit un bărbat înjunghiat în insula Lebedelor. În consecință, te rog să mă informezi urgent. 1, dacă bărbatului din insulă îi lipsește vreun nasture de la haină. Și al 2-lea, dacă inițialele GP corespund cu ale lui. Ai rămas cu gura căscată, nu-i așa? Repede, executarea. Knockout l-am făcut. Și am ridicat și febra la 40 de grade. Să știi că nu te credeam așa de îndrăzneață. Felicitările mele. O să sară din pat, o să vedeți. De data asta sunt deslănțuită. Am luat ofensiva și nimic nu mă mai poate opri. O să vedem noi. Așadar, data, crezi că tipul care a fost găsit în insula Lebedelor este același cu cel pe care l-ai văzut aici? Caut să stabilesc o legătură între cele două persoane, fiindcă nu se poate să-l fi confundat eu pe domnul Roșe cu nu importă cine. Dar stai, în cazul ăsta înseamnă că ar fi fost 2 morți. Fără îndoială. Acum îmi pare rău că i-am telefonat. Ai riscat mult, domnișoara Alice. De ce? Fiindcă din moment ce ai trâmbițat peste tot descoperirea dumitale, asasinul te va pânti. Pe mine? În ce scop? Ca să-ți închide gura. Bine, da, nu puteam să tac. Eu te sfătuiesc să nu te miști de aici, să nu ieși pe stradă. Fără să fie, dar m-am mai băgat în sperie, lasă-mă. Ia, ascultați. Ce e asta? Domnul polițist, sunt fericită că vă văd. Am adus cuvertura în dărăt. E sânge sau cerneală? Eu nu știu ce e. Cum nu știi? Nu știu, că au refuzat să facă analiza petelor fără ordin oficial, iar poliția judiciară a spus că din moment ce domnul Roșe trăiește, nu mai există niciun caz Roșe. Așa că mă rog, în regulă. În orice caz îți mulțumesc pentru bunăvoință și cer scuze pentru deranj. Nu e nimic, nu face nimic. Nu. Îmi pare bine că incidentul fiind închis, am putut să-l pun la pat pe inspectorul Grandă.
Probabil că la ora asta dorme ca un pui de curcă. Asta să o crezi dumneata, domnișoara Alice a dat un telefon și l-a sculat din pat. Nu se poate. Oh, ce ai făcut? Păi trebuie să fie ca o fiară scăpată din cușcă. Ce ți-a venit domnișoară să faci? Ei, domnișoara Alice a găsit probe noi. Ce probe? Eu o să îi le comunic personal lui Riri. Vreau să spun domnul inspector Grondin. În cazul ăsta dați-mi voie să mai stau și eu până vine, nu de altă, dar am chef să mă amuz, să mai râd puțin. O să râdă mai bine cine o să râdă la urmă. Află că am descoperit o cheie, un nasture și un mort. Uite, vezi cheia? Ce cu cheia? Cheia mea. Cum? Ia uite, asta e cheia mea. Cum? E a mea. Cheia dumitale de la ce? E a mea de la motoreta lui cumnatul meu, pe care mi-am promutat-o el. Ia uite cheia, ce am mai căutat-o ieri? Probabil că mi-a căzut din buzunar. Mulțumesc, domnișoară, că mi-ai găsit-o. Știi ce m-a bește de cumnatul meu din cauza ei? Și inițialele astea JP, ce înseamnă? JP, nu știu ce înseamnă. Jacques Poitier. Cum să nu? Cumnatul meu așa cheamă. JP Jacques Poitier. Așa cheamă. Sunt inițialele lui. Ești sigur? Sigur, mulțumesc din suflet, domnișoară. Ce-am căutat? Vă rog, nu plecați, stați, vă rog, nu plecați, stați cu mine până la venirea inspectorului, să mă scoateți din mâinile lui, dacă o săriți să mă ia la bătaie. Fii liniștită. Unde e cea de-a doua descoperire? La mine. Ce mai e ceva ce? Da, uite, un nasture. Ia să-l văd. A, nu, o să-mi spui că și ăsta e lucru, cumnatul dumitale. Lasă-mă în pace, vreau să am măcar un lucru pe care să-i arăt lui Riri. Ai grijă să nu-l pierzi. L-ai pus la loc sigur? Da, în buzunar. Foarte bine. Dar lasă că-l pun într-un loc și mai sigur. Și dumneata ce dorești, domnule agent? Aștept pe inspectorul Grandin. După câte știu eu, nu l-am poftit să vină. Nu, a fost chemat de altcineva aici. Gluma cu asasinarea mea a durat destul. În orice caz, cupetele astea de pe cuvertură nu-i lucru curat, să știți. Dar ce s-a întâmplat? Aulă, s-a stins lumina. Stați puțin că poate a sărit siguranța. Stați, unde aveți tablou electric? Jos, cum cobor scările jos? Nu mă stinge, lasă-mă, lasă-mă, fac ajutor, nu pune mâna. A făcut să sară siguranța, noroc. Am fost atacată, am bruscată, ajutor. A fost un atentat împotriva mea. Atentatorul trebuie să fi fugit pe ușa asta. Urmăriți-l, vă rog, urmăriți-l. N-a fugit, se poate? N-a fugit nimeni. Cum l-a și văzut când coboram eu scările. Aș fi auzit țipetele de aici. Exact, nici eu n-am văzut pe nimeni când le urcam întorcându-mă de la poștă. Ce s-a mai întâmplat? Iar ai visat, domnișoara Alice? Nu am visat. Dacă e vorba să ai vedenii de asta în fiecare zi, Nu. sunt de părere să te angajezi în altă parte. Dar vă jur, am simțit foarte bine două mâini care mă răsuceau. Stați! Nasturile! Nasturile, nu! Ce nasture, Nasturile meu, nu-l mai am! Mi-a fost furat nasturele! Ultima mea rezervă! Sunt dezonorat! Ce nasture o fi vorba? Nasture pe care l-a găsit domnișoara Alice aici și care se pare ar fi considerat o dovadă serioasă în privința a ce s-a întâmplat ieri aici. Domnișoara Alice vrea să arate acest nasture inspectorului Grandin. Dar când o să ne lase în pace și poliția asta? Eu una având în vedere că nu eram aici, n-am niciun amestec, așa că... Domnișoara Alice, ați recunoscut cumva pe cel care v-a atacat? Nu, că m-a atacat din spate și pe urmă mi-a pus copertura în cap. Copertura asta în cap. Mai ce hai o să facă inspector? Ia uite, a venit, l-am auzit, l-a strănutat. Să scape cine poate, rupeți rândurile, fuga. Da, Hai, Virginie. să-mi revin. Domnișoara Alice, n-am ce să face, cine seamănă vânt, culege furtună. Lasă că-mi revin. Da, te rog să mă ierți, spune doamna inspector, că trebuie să cobor să-mi iau niște țigări. Riri. Te lasă însă în compania prețioasei limitare colaboratoare. Riri. La revedere. Repede că n-am timp de pierdut probele. Nu știu, Riri, dragă, dacă o să fii destul de mulțumit. La fapte și încă urgent. Da, te simți mai bine cu sănătatea? Da, cum nu se poate mai bine. Mă doare capul de vine să mă dau cu el de perete. Îmi curg ochii, mă doare în gât. Mi s-au umflat gingiile, îmi tremură picioarele și în loc de nas am un vulcan în erupție. Ești mulțumită? Nu o să fiu, sunt dezolată din contra. Ia loc, te rog. Nu, vreau să vorbești. Închipuiește-ți, dragă, că adineaori cineva a ars siguranțele de la lumină și, profitând de întuneric, am fost trântită și mi s-a furat nasturile. Ce nasturi? Găsisem o cheie, apoi un nasture și pe urmă am citit articolul cu acel bărbat. Și în concluzie? În concluzie nu mi-a rămas decât articolul. Cheia unde e? Era de la motoreta cumnatului Maximin și am dat-o. Și nasturile? Nasturile mi s-a furat în timpul atentatului. Pentru a doua oară m-ai chemat aici degeaba. Cum degeaba? Și cu povestea cu ziarul ce e? Dragă, s-a găsit un mort în insula Lebedelor.
Și dacă s-ar stabili vreo legătură între acel de acolo și al meu, asta n-ar fi o dovadă că am văzut bine aici un corp cu un pumnal înfipt în spate? Ba da. He? Maximin, ordin, ce cauți aici? Eu am adus cuvertura pe care n-au vrut să o analizeze la judiciară. Tocmai în clipa când plecasem și coboram scara, hop, se stinge lumina și încep să se audă urlete. Fac imediat cale întoarsă, revin aici și găsesc pe domnișoara Alice cu cuvertura în cap, țipând ca din gură de șarpe. Știi care i-a ascuns ceva asupra ei? Da, avea un nasture care cu un nasture se uita că i-a fost furat cu forța. Da. Bine, bine. Da, domnișoara Alice, ce fel de nasture era ăla? Era un nasture frumos de sidef, destul de mare, așa, și în mijloc un fel de scoică. Alo? Judiciara? Chiar pe dumneata te căutam, Godar. Ascultă, dumneata ai făcut percheziția celui găsit mort azi viață în insula Lebedelor? Ei, tipul avea o vestă sau un parteșug cu nasturi special? Da? Așa. Lipsește un nasture de la veste? Ce fel? Ce fel de nasturi? Ce? Cu o scoică deasupra. Perfect. Vezi că am avut dreptate, Gura! Nu vorbeam cu dumneata. Vorbeam cu persoana care a găsit nasturile. Da, ai dreptate, Godar. O să pun pe cineva să o păzească. S-ar putea să-i fie viața în primejde ca să o facă să tacă pentru totdeauna. La revedere și mersi, Godar. Mă duc dincolo să dau niște telefoane. Bine. Aș telefona de aici, dacă nu ești gură spartă. Ce caracter infect ai. Și bagă bine de seamă. Dacă nu-ți ții gura, în viitor nu o să mai vorbești cu mine. Da, cu cine? Cu Sfântul Duh. Bună seara, domnișoara Alice. Bună seara, vai! Cum m-ați speriat? Soțul meu e ocupat? Lipsește câteva minute. Luăm masa în oraș și am trecut să-l iau. Da, luați loc. Ia spune, cum te mai simți după ziua de ieri? No, distrusă. Am fost terfelită în noroi. Oh, da. Da, așa-mi trebuie dacă nu mi-am ținut gura. În sfârșit, totul e bine când se sfârșește cu bine. Da, sigur, numai că nu s-a sfârșit deloc. Nu? Ce vrei să spui? Poliția a venit din nou. Grande începe ancheta. Regret că nu pot să vorbesc, dar am jurat să tac. De ce? S-a mai descoperit ceva nou? Nu ei. Eu am descoperit diverse lucruri. Ce lucruri? Vi le-aș spune dacă aș putea. E însă un secret între mine și poliție. Aha. În cazul ăsta păstrează-l, domnișoara Alice. Păstrează-l bine. Regret, dar sunt obligată. Lespede de mormânt. Citiți ziarul și veți înțelege poate despre ce este vorba. Ei, și? Dar ce legătură poate fi între cel găsit în insulă și vedenile dumitale de aseară? Nu știu. Suntem în pline cercetări. Nasturele Ce nasture? de la vesta mortului. Bine, dar soțul meu trăiește. Mă rog, pe urmă mai sunt inițialele GP. Nu se poate. Da, sunt inițialele cumnatului lui Maxima. Bun. M-am speriat. Dar mă întreb însă cine a putut să-mi fure mie nasturele? Bună seara, doamnă. Bună seara. Domnișoara Alice am încurcat-o. Cu ce? Cu cheie. Cum? Da, cil cu ea. Bună seara, doamna Cle. Bună seara. Ce să fie? Este că nu e, domnule Grandin. Ce face? Nu e. Adică nu e cheia de la motoreta lui cumnatul meu. Cum nu? Nu se potrivește la ea, așa că inițialele GP nu sunt ale cumnatului meu. Mi-e rău. Nu mai pot. Nu vă simțiți bine, doamnă? Da, trebuie să mă duc acasă. Totuși v-aș ruga să-mi răspundeți la unele întrebări. Nu pot. Sunt zăpăcită. Obosită, enervată, nu Din pot. ce cauză? Am telefonat la judiciară în legătură cu inițialele de la cheie. Au intervenit lucruri noi. Ați auzit cumva de un anume Julian Palestro? Nu cred. Nu mi-amintesc. Am atâtea cunoștințe. Nu-l căutați printre cunoștințele vagi și printre relațiile noastre apropiate. Nu, precis nu. Nu cunosc niciun Julian Palestro. Cu atât mai bine, doamnă. Julian Palestro e cel ce a fost găsit în insula Lebedelor, bietul băiat. Închipuiți-vă că... Știu. De unde știți? Dumneata ai spus, domnișoara Alice. Eu n-am spus nimic. Domnișoara Alice mi-a spus că s-a găsit un mort în insula Lebedelor. Restul l-am dedus eu. Află că viitorul cadavru în afacerea asta va fi al dumitale, domnișoara Alice. Iar asasinul voi fi eu. Nici n-am deschis gura, i-am dat doar ziarul. Julian Palestro era iubitul dumneavoastră, doamnă? Da. Cu el vă întâlneați în garsoniera domnului Doșarans. Da. Ieri l-ați întâlnit. Da. V-ați certat cumva? Trebuia să ne întâlnim azi. Nu mai înțeleg nimic. Eu nu știu ce s-a întâmplat. Tot ce știu este că sunt nevinovată. Credeți că soțul dumneavoastră cumva, nu, din cauza geloziei? Nu.
Soțul meu știa de mult și de acum 2 luni am stabilit anumite reguli de viață între noi. Dacă am admite eventual că Julian Palestro a fost ucis aici, cum ar fi putut domnișoara Postic să-l confunde cu domnul Roșe? Pardon, eu n-am confundat pe nimeni. Aici, cu pumnalul în spate, a fost maestru Roșe și nu altul. El a fost, el! Domnul Roșe purta un costum gri. Poliția judiciară mi-a comunicat adineori că Palestro avea un costum albastru și o pălărie italienească. Am văzut. Acum mi-am adus aminte. Am văzut. Ce ai văzut? Pe omul cu costumul albastru și cu pălărie italiană. Unde l-ai văzut? Jos, pe coridor. Când? Păi, acum 3-4 zile. Se uita la cutiile de scrisori și l-am întrebat ce caută și mi-a spus birourile maestrului Roșe. E limpede, doamnă. Domnul acesta dădea târcoale acestui imobil. Înseamnă că ieri, pe la ore 18:30, între el și domnul Roșe a avut loc o scenă tragică. Nu se poate. Sunt convinsă că Palestro a fost atras într-o cursă și cred că în această direcție trebuie să vă îndreptați cercetările, domnule inspector. Vine domnul Roșe. Doamnă, vă rog niciun cuvânt. Cât te privește pe dumneata... De mine să n-ai nicio grijă. Tot aici, domnule inspector. Da, domnule Roșe, vă aștepta. Ce să mai aude? Ce noutăți ați mai aflat? Ați mai găsit pe cineva mort? Da. De data asta am găsit unul adevărat. Azi dimineață, în insula Lebedelor. Așa? Și are vreo legătură cu noi? Așa am impresia. Ați auzit vreodată de un domn Julian Palestro? Nu. Inutil să negați, soția dumneavoastră a mărturisit tot. Dacă spui dumneata, e în regulă. Eu îl bănuiam pe domnul de Charance. Se mai păcălește omul. Ce vorbește, aiurezi? Ați întâlnit vreodată pe un anume Julian Palestro? Pot să fac un jurământ? Mă rog. Un jurământ oficial, de vreme ce îl fac în fața unui inspector de poliție. Vă rog. Ei bine, jur pe onoare că în viața mea n-am vorbit cu domnul Julian Palestro. Ești mulțumit? Da, mie nu-mi servește la nimic. Vorbește de Van Berg. Da. Ieri la 18:30 ați avut vreo întâlnire cu cineva? Da. Cu domnul Palestro? Nu. De altfel știe și domnișoara Alice că aveam întâlnire cu un domn care se numea Van Berg. Și nu bănuiți că era Palestro sub un nume fals? Nu, sigur că nu. Absolut sigur. Pe ce vă bazați ca să fiți atât de sigur? Pentru că numitul Van Berg avea ceva de împărțit cu Palestro. Deci nu putea să fie tot el, logic, nu? De unde știți? De aici, din această scrisoare. Domnul Van Berg îmi cerea o întâlnire secretă ca să-mi comunice numele iubitului soției mele contra sumei de 200.000 de franci. Poftim scrisoare. Da, bătută la mașină, fără semnătură. Și domnul Van Berg a venit la întâlnire? Nu, l-am așteptat degeaba. Pe urmă am plecat. Mașina de scris la care a fost bătută scrisoarea trebuie dusă la reparat. Literele F și R nu se imprimă bine. Ia să controlăm la asta. Interesant. Aceleași litere F și R sunt defecte și la mașina de aici, ceea ce înseamnă că scrisoarea a fost bătută la această mașină. Vreți să insinuați că funcționarii mei și-ar fi permis să mă șantajeze? S-ar putea tot atât de bine ca să vă fi adresat scrisoarea chiar dumneavoastră singur pentru a vă crea un alibi, inventând un Van Berg care, firește, nu există. Domnule, îndrăsneala dumitale merge prea departe. Atunci cum rămâne cu domnul Roșe pe care l-am văzut eu cu ochii mei și cu cuțitul în spate? Ți s-a părut, domnișoara Alice, un amurg fără lumina aprinsă? Bun. De unde știi dumneata că deși se întunecase, eu nu aprinsesem încă lumina? Va să zic că ai văzut, ai fost aici și deci erai mort și eu am dreptate. Cred că cineva a jucat rolul meu. Exact asta am vrut să spun și eu. Dumneata să taci. Riri, o să regreți. După părerea mea, toată problema se învârtește în jurul morții lui Palestro. Dar am jurat, domnule, că nu l-am văzut niciodată viu în viață. Cum ați spus? Dar ce aveți cu mine? Lăsați-mă! V-am spus că nu l-am văzut viu. Faxoen, pune-mi la pel! Aristausă! Domnișoara Alice! Mi-e rău, domnișoara Alice! Vai. Dar numai pe unde a fugit soțul meu? Gata, a zburat tot. Probele au zburat, nasturile a zburat, maestru a zburat, poliția a zburat, totul a zburat. Ce zi și ieri? Încă nu mi-am revenit și n-am niciun chef de lucru. Da, parcă înainte aveai. Decât să muști, mai bine închide ușa că trage. Spune, crezi că dacă te învârtești de colo până acolo, roșeu să iasă mai repede din ascunzătoarea în care s-a băgat ieri seară? Nu, dar putea să fie. 24 de ore fără nicio veste. Și de ce nu vine să dea adevărul pe față? Ca să nu se împroaște cu noroi.
a mărturisit că l-a văzut mort pe iubitul nevestisii. Niciodată, Da, dar nu l-a omorât el. dar știe cine. Și nu vrea să spună ca să acopere pe cineva. Poliția a răscolit tot orașul. Până și la mine au percheziționat azi noapte. De ce la mine? Fiindcă susții că e nevinovat. Să știi că astea sunt motive serioase ca să-l fie ascuns la dumneata. Eu sunt convinsă că maestru se ascunde ca să nu fie silit să-și denunțe soția. Cred că ea... Nu cred să fie ea. Mai repede cred că e... Toată după amiaza m-au frecat. Da, domnișoara Alice, unde e? Au luat-o cu mâncarea în gât la morgă să-l identifice pe Palestro. Ca răsplată o să-și vadă visul cu ochii. O să-i apară poza în ziare. Bună seara! Bună seara. Bună seara! Ați aflat ceva nou despre soțul meu? Nimic, absolut nimic. Trebuie să vie și inspectorul. Eu nu înțeleg ce-o fi sperând el ca să stea ascuns. Așteaptă să fie arestat criminalul. Da, da. Dar s-a aflat cine se ascunde sub numele de Vanberg? Nu, mister, și după mine deslegarea lui nu e decât una. Spune-mi cine e Van Berg și eu îți arăt imediat asasinul. Spune-mi, te rog, domnule de Charance, pentru ce ai îndrăznit ieri să spui că mă iubești? Pentru că acesta este adevărul. Aha! Îmi împrumuți garsoniera dumitale ca să mă întâlnesc acolo cu Palestro și pretinzi că mă iubești. Când iubești, accepți orice. Generozitatea dumitale mi se pare foarte suspectă. Atențiune, vine inspectorul polițistul și domnișoara Alice. L-a recunoscut imediat pe Palestro. Imposibil să Vorba e cine l-a omorât. Eu rămân la părerea că tot domnul Rocher e criminal. Nu pot să cred, e imposibil. Nu, iată care este ideea mea. Criminalul e liber, iar domnul Rocher nevinovat. Bravo, Riri, bravo! Să-l punem imediat în libertate. Da, unde e? Atenție, atenție! Uitați-vă cu toții în sus. Unde? Acolo! Unde acolo? Unde, frate? În camera mea cu vechituri din pod. Locuiește într-un șifonier cu rochile mele la un loc. Uite cheia. Du-te și eliberează-l, domnule Maximă. Camera numărul 8. Și îl ține el ascuns în pod? Da, fiindcă mi-a spus adevărul. Adică exact ceea ce sunt sigură că bănuiești și tu, Riri. Eram sigură că e nevinovat. Da, nu înțeleg de ce n-a spus adevărul de la început. E foarte greu să spui adevărul, nu te crede nimeni. Domnișoara Alice, sechestrare de persoane, tarif. Riri, te rog, tocmai acum. Maestru Rocher, poftiți-ne. Maestre. Domnule inspector, te rog să-mi ierți că am dispărut. Asta e treaba procurorului, fiindcă ancheta continuă. Numai eu sunt vinovată de toate, am fost nebună. Iartă-mă, iartă-mă. Și eu am fost foarte vinovat față de tine. Maestru Rocher mi-a confirmat toate bănuielile dumneavoastră, domnișoară. Da, cineva l-a omorât pe Palestro și l-a ascuns în biroul meu. Din cauza Clarei mi-a fost frică de scandal. Un scandal care ar fi putut să dăuneze afacerilor mele. Mi-am pierdut cumpătul, recunosc. Iartă-mă că te-am speriat, domnișoară Alice. Vai, va rămâne una dintre amintirile mele cele mai Și că frumoase. ți-am furat nasturile. Când v-am spus eu că era mână de bărbat. Dar cine l-a omorât pe Palestro? Da, și de ce? Asta o să ne spună domnul inspector Grandin? Eu îmi fac raportul și gata. Salutare și frății. N-aveți nicio grijă, fiindcă eu vă rezerv o surpriză nemaipomenită. Am găsit o nouă pistă, dar cum pe masa mea este o adevărată Babilonie, am nevoie de 2 ceasuri, cel puțin ca să aranjez, așa că vă rog, duceți-vă, voi închide eu birourile. Bună seara la toată lumea! Peste o zi, 2 veți fi convocați la poliție ca să vă faceți depozițiile. Puteți pleca. Nu ne arestați? Vorbește pentru dumneata, la singular. Noroc! Așa noroc să fie la dumneata. Maxman, Noroc, la ordine. am o misiune foarte importantă pentru dumneata. La ordine dumneavoastră și vă asigur, domnule inspector, că mă voi achita. Bine, bună seara! Bună seara. Atunci, pe mâine, aveți nevoie de ceva, maestre? Da, domnișoara Sizon. De munca dumitale, de amabilitatea și prietenia dumitale. Totul va aparține de mult. Salut la toată lumea! Aflați că mă duc la cinema să văd un film polițist. Să mai schimb și eu puțin atmosfera. După toată întâmplarea asta tragică și grotescă, în același timp fiind un om de onoare, vă rog să-mi primiți demisia. Refuz. Dumneata personal ești una și slujba dumitale alta. Și mâine la 8 contez pe dumneata să fii ca de obicei la birou. De acord. Sărut mire, doamnă. Pe mâine la 8, maestre. Aș fi preferat să nu-l mai menții pe acest tânăr în serviciul tău. M-a ajutat să fac greșeli pentru care eu îmi mușc mâinile acum. Aș fi fost mulțumită să nu-l mai văd în ochi. N-ai nicio grijă. Nu mai poate fi primejdios. La revedere, domnișoara Alice. La revedere, maestre. La revedere, domnișoara Alice. La revedere, doamnă Roșe. Nu uitați să măriți leapa, maestre. Bună seara! Bună seara!
face zgomot. Dar ce ți s-a mai îndăsărit și cu ideea asta? Maximian te-a băgat pe ușa din coridor? Da. Și am cuiat după tine? Da, și după aia a plecat cu mașina poliției. Bun, prin urmare, toată lumea crede că am rămas singur aici. Acuia. Stai, dar explică-mi ce-a fost cu ce mi-ai spus adineauri la ureche. Dragă Riri, de la mine a început toată tevatura. Eu am condus ancheta, eu l-am apărat pe nevinovat și tot eu îl voi aresta pe asasin. Cum? Cum? Uite așa, când am trâmbițat că am găsit o nouă pistă, asasinul o să vrea, cum este și firesc, să mă trimită și pe mine după Palestro, nu? Deci, dacă avem un pic de noroc, în câteva minute criminalul va fi aici ca să mă suprime și pe mine. Nu poți să te las singur aici, Lili, dragă. Când mi-aduc aminte de seara de la Struțul Albastru, când m-ai luat la dans. Auzi, Lili, dă pauze la orchestră. Ai spuneai vreo bănuială serioasă? Riri, dragă, ezit încă. Bănuiești o femeie sau un bărbat? Nu știu sigur, nu știu, vezi, sunt bărbați lași și slabi ca niște femei, dar sunt și femei curajoase ca niște bărbați, în stare să înfigă un pumnal în vezi, așa că... Auzi, eu unul înclin să cred că e doamna Roșie, tu ce zici? Și uite, tot ce se poate. Crezi că o să mai vii aici sub un pretext oarecare? Asasinul trebuie să mă suprime ca să trăiască. Și dumneata ce ai de gând să faci? Să trec la contraatac. Și eu ce gram port? Tu vei fi martorul și protectorul meu. Bun, mă ascund în camera de alături. Stai, Riri, nu fi naiv. Ce? Dar ce crezi că asasinul e prost? Înainte să-mi facă de petrecani, o să aibă grijă să cerceteze dacă nu mai e nimeni în casă, așa încât ai să treci în dulap. Bine, am să intru în dulapul ăsta. Așa. Toată viața nu o să uit treaba asta. Așa, da eu. Hai. Ia. Așa. Apleacă-te puțin. Așa. Domnișoara Alice e încă aici? Nu, sunt în oraș. M-am întors din cauza furtunii să-mi iau impermeabilul. Că nu e la mine. Trebuie să fie în birou, fetelor. Nu e nici aici. Da, nu e nici acolo. N-ai văzut cum va impermeabilul meu? Impermeabilul? Cred că l-am uitat în biroul maestrului. Nu înțeleg unde a putut să-mi dispară. N-ai să-mi împrumuți o umbrelă? Ba da, una mică de tot, roșii și cu floricele. Ce timp mizerabil. Mizerabil. Tocmai potrivit cu drama de la noi. Cu drama, da, potrivit în tocmai. Inspectorul a plecat de mult? Da, și sper să nu-l mai vedem pe aici. Ori de câte ori am spus câte ceva inteligent, mi-a închis gura. Acum însă, de când știu un lucru foarte important, nu o să-i mai spun nimic. Mă duc direct la cei de la centrală. Foarte bine faci să-l saturi. Dar ce lucru știi atât de important? Ai descoperit ceva nou? Juri că nu o să mai spui la nimeni? Jur. Da. Atunci află că am stat de vorbă foarte mult cu domnul Palestro atunci când l-am întâlnit pe coridor. Îl cunoști pe Palestro? Nu l-am văzut în viața mea. Era un tânăr foarte simpatic, cu toată cicatricea care îi brăzda fața. Avea o cicatrice? Da, sub bărbie, în partea dreaptă. Draga mea, Alice, o să te faci iarăși de râs. L-ai confundat cu altcineva. Palestro n-a avut în viața lui niciun fel de cicatrice. Ia uite, de unde știi? De unde știi? Ai spus că nu l-ai văzut niciodată. Da, Dar ce? Știu și eu că Palestro n-avea niciun fel de cicatrice și mai știu că asasinul ești dumneata. Te-ai trădat. Da! Așa. Sigur că da, scumpă și șireată, domnișoara Alice. Totul a început din clipa când l-am prezentat doamnei Roșie pe amicul meu bun, Julien Palestro. Eram sigur că o să se placă și că o să se iubească. Le-am împrumutat garsoniera mea. Planul meu era perfect pus la cale. Dar tocmai când eram să-i dezvălui lui Roșie contra unei sume de 200.000 de franci numele iubitului soției sale, imbecilul ăla de Palestro a vrut să facă pe șmecherul cu mine, cerându-mi jumătate din sumă și după un schimb tare de cuvinte m-a atacat. Am fost nevoit să-l omor instalându-l în biroul scumpului meu patron. Cu un glonț împușcam 2 iepuri, întrucât poliția logic l-a fi bănuit direct pe patron. Bravo! Un pic de curte doamnei Claire Roșie și birourile Roșie reveneau domnului de Charans. Dar din cauza dumitare, lasă-mă! domnul Roșie, lasă-mă! apărând cu cuțitul în spate, s-a salvat de la bănuiala că el l-a omorât pe Palestro. Ce faci? S-a dat printr-o farsă macabră drept el, mortul, pentru a avea timp să-l transporte prin ușa de pe coridor direct în insula Lebedelor. Lasă-mă! Își păstra în felul acesta vadul bun pentru afaceri și reputația depătată. Lasă-mă! Și nu ai de gând să sfârșești prin a dezvălui adevărul? Să te demaști? Nici de cum. Acum vei urmea dumneata. Ce zici? Te voi lichida. Vrei să mă sugrumi? Exact. Lasă-mă! Regret, dar știi mult prea multe lucruri. Lasă-mă, află că inspectorul Grandin ascultă tot ce vorbim. Minți! O să vedem noi până la urmă unde să scoți cămașa. Toată casa e goală, minți! Lasă-mă! Dulapul e plin
și acolo n-ai controlat. Ești, Riri! Ești să-ți ia asasinul în primire! Da, dar deschide ușa, e încuiată. Vai, am încuiat-o din greșeal! Riri! Riri! Sparge ușa! Nu, domnișoara Alice, nu-mi scap din mâini. Uite că vine Și cineva! acordorul este închisă și nu mai poți ieși vie de aici. Ura! Ura, Victorie, uite-te în spate! Maxima! Deci, cum? Nici o mișcare că tac! Maxima! Mă rog că l-am văzut venind din coace și am avut cheia dubă la mine ca să pot să intru pe ușa dinspre coridor. În numele legii, sunteți arestat, domnule de Charans. Urmați-vă! Domnule polițist, Maxima, du-l la poliție, du-l! Viu și eu imediat. Bine că s-a terminat să-mi rupă gâtul și... Riri! Îl uitase pe Riri! Vai, Riri! Ești afară, mamă! Nu mai pot, unde m-ai băgat? Vai, ce hal ești! Ăsta nu e dulap, e cazemată. Și m-a topit căldura de numai. Nimic, Riri. Hai să slăbești și tu puțin. Domnule Riri, ești mândru de mine. Te felicit, Lili, pentru curajul tău. Te-ai sacrificat ca să-mi salvezi viața. Și spune-mi, nu o să-ți mai fie rușine că suntem prieteni din copilărie? Nu, Lili. Sper că după succesul ăsta vei fi avansat, nu-i așa? Sper, Lili. Ai, ce mândru o să fie nevastă ta și cele 5 fete. N-am nicio nevastă și nicio fată, Ce? Lili. Cum? Te-am mințit. Vai, de ce? De ce? Ca să mă laud, Lili. Fiindcă la vârsta mea să fii tot burlat de rușine. Pe atunci se schimbă lucrurile. Riri, ți-aduce aminte ce mi-ai spus la struțul albastru când m-ai luat la dans? Ce? De cum ce? Mi-ai spus că o să te însori cu mine. Recunosc. Și m-ai lăsat singură 25 de ani. Ia uzi, Ce? Ce e asta? ia uzi. 10:45. La ora asta, în fiecare seară, locatarul de deasupra ascultă plăci vechi de Patefon. Ăsta e tango pe care l-am dansat noi în 38 la struța albastru. Ții minte? Da, Domnișoară, vă rog. dansați? Da. Vai, nu mă strânge așa, nu mă strânge așa, că nu sunt nevastă ta. Da, o să fii. Și telefonul ăsta, stai puțin. Alo? Tu ești George. Vai, ce plăcere! Tu! Am să spun atâtea noutăți! Tu! Ascultă-mi, dau demisia din slujbă. Pe urmă, deschid un birou de detectiv particular. Tu, împreună cu viitorul meu soț, inspectorul Grandin. Da, tu, da! Nu-mi fac rochie de mireasă, nu. Ce-mi trebuie mie rochia albă ca să risc să o pic cu șampanie și să se păteze? Nu. În schimb, la parură am să-mi pun o tufă întreagă de flori de lămâiță. O tufă întreagă. Ați ascultat Martorii de Robert Thomas. Traducerea Tudor Mușatescu și Lidia Sava. Adaptarea radiofonică Dan Puican. Distribuția a fost următoarea: Alice Postic, Ileana Stana Ionescu, inspectorul Grandin, Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, maestrul Rocher, Ion Pavlescu, Claire Rocher, Rodica Tapalagă, Suzanne Brissard, Valeria Gagialov, Virginie Renoir, Ioana Crăciunescu, Robert de Charans, Valentin Plătăreanu, Maximem, Virgil Ogășanu. Asistența tehnică Tatiana Șerban și Anca Staud. Regia de studio Rodica Leu. Regia muzicală Nicolae Neagoe. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Dan Puican.